Bună seara tuturor! Bine v-am regăsit la cea de-a doua seară a săptămânii noastre de îndrumare, cu ediția cu numărul 53, care aduce în prim plan subiectul bullyingului, subiect destul de prezent și în zilele noastre, din păcate, dar încercăm să intenționăm să Super! intenționăm să lucrăm la acest subiect și să lucrăm foarte mult pe partea emoțională, pentru că bullying-ul se axează destul de mult pe partea emoțională. Spun asta din proprie experiență, pentru că m-am confruntat de-a lungul anilor cu bullying-ul, dar povestea mea o veți afla mâine seară, când vom avea și testimonianța Valentinei, și nu numai. Nu uitați să completați, pentru persoanele care nu au mai folosit uleiuri esențiale până acum, să completați și formularul care se va afla în comentarii. Veți găsi linkul acolo. Alături de noi în seara asta se află Oana Togan, o persoană minunată, căreia îi mulțumesc că se află în seara asta alături de noi. Am avut Da. ocazia să o cunosc în urma unui curs unde m-a impresionat atât de tare calmitatea ei și nu știu, este o persoană atât de caldă și cu atât de multe lucruri de împărtășit, încât m-a impresionat foarte mult și a fost prima persoană care mi-a venit în minte când m-am gândit la acest subiect al bullying-ului. Și o voi lăsa pe ea să se prezinte mai bine, pentru că cine să o facă mai bine decât ea. Oana, ai cuvântul și abia aștept să aflu tot ce ai de împărtășit cu noi în această seară. Ok. Mulțumesc. Mă bucur tare mult să fiu alături de voi, două femei minunate, care, așa cum un pic ai introdus tu în temă, m-ai introdus aici, mi-au fost cursante, da, într-un curs pentru femei, întoarce-te la tine. Nu așa că mereu uităm cine suntem, poate, sau avem nevoie de un ghid uneori. Să ne reamintim de forța puterii interioare, să ne reamintim de modul cum putem alchimiza și transforma lucruri care vin, poate din blocaje emoționale, iată din traume ale copilăriei, cu mult timp înainte și nu știm de ce multe deranjuri ni se întâmplă în viața prezentă. În seara asta, tema propusă, nu am putut să spun nu invitației pentru că așa cum, sau nu cred că a spus Lăcrămioara, sunt psiholog clinician și psihoterapeut, practicant Theta Healing și de programare neurolingvistică. În prezent sunt profesor de psihologie în cadrul liceelor de aici, din oraș, sunt din Pașcani, însă activez în online, pot să spun, pe Europa și deci am și clientă chiar din Statele Unite. Tema bullyingului a fost readusă în atenție, mai ales de când profesez și ca profesor, unde am fost invitată în diferite cercuri și medii școlare, pentru că, da, cum foarte bine ai punctat, Lăcrămera, vedem zilnic la televizor, poate dacă nu zilnic, a existat o perioadă în care nu exista buletin de știri în care să nu vedem o victimă a acestui flagel, îi pot numi. Și mi-amintesc că cum demersul meu în a lucra cu copii este unul mai vechi, dinainte de a fi în învățământ, nu neapărat, ca terapeut, pentru că eu cred în proiecte de psihoeducație în masă. Așa cum ne preocupăm de sănătatea trupească a copiilor noștri, în egală măsură, este important să ne preocupăm de sănătatea psihoemoțională, de sănătatea mentală. Și atunci, când apar semne pe care, pe parcursul prezentării de astăzi, o să vă ofer câteva indicii să putem acționa în calitate de părinți. Bănuiesc că aici suntem mai mult femei, nu știu, e o supoziție poate eronată. Avem și bărbați aici în grup, Valentina? Sunt doar femei Sunt doar momentan. femei. E ok. Mămici de copii.
Nu ca să nu-i exclud, doar în ideea asta e important să știu cum mă adresez, da? Nu doar la feminin, dar e în regulă, deci ideea de a mă adresa la feminin. Sunt, printre altele, fondatoarea comunității De Dragul Tău Femeie, de Facebook, unde vă invit să dați cerere, pe care am creat-o în ideea de a educa psihoemoțional femeile, în primul rând. De ce? Pentru că de sănătatea și pe energia unei femei cresc copiii, cresc familia, crește bărbatul, da? Și crește tot ceea ce ea construiește în jurul ei. Dacă o femeie nu este bine cu ea însăși, nu va fi bine niciunul din acești pioni ai universului ei. Și văzând în cabinet, am să vă fac introducerea așa în lumea bullyingului, povestind despre un caz pe care l-am avut în terapie. Acum un an a venit un copil de clasa 6-a, dar a cărei mamă a insistat și a spus: Doamnă, nu știu ce cu copilul meu, dar insistă să-l aduc la un psiholog. Și vrea neapărat și pentru că fusesem invitată la o activitate în școală, a spus că vă vrea pe dumneavoastră. Nu știa mama exact motivul pentru care, dar copilul era mult retras și o să vedem care semnele bullyingului, cum le putem identifica la copiii noștri. În momentul în care a venit acel copil timid, a început să plângă instant. Din secunda aia eu am știut că este o durere nu de o zi, nu de două, ci de mai mult timp, pe care acel copil nu s-a simțit nicăieri în altă parte în siguranță să o poată exprima. Și asta venea datorită faptului că acel copil chiar exprima suferință, însă părinții au avut tot timpul sentimentul că el exagerează sau că inventează. Și haideți să vedem în tema asta, începem prin a defini cumva bullying-ul. Da? Bullying-ul vine din termenul englezesc bully, care înseamnă bătăuș, da? Și bullying-ul înseamnă să acel comportament intențional, spunem noi, repetitiv de agresiune, care e menit să umilească sau să excludă pe cineva sau să rănească o persoană aflată în poziție de vulnerabilitate. Sunt mai multe forme de bullying, așa cum cu siguranță dumneavoastră poate cunoașteți deja, pentru că ați auzit despre ele. Și avem forma verbală, da? Forma de agresiune fizică, avem forma de control excesiv, de izolare și relațional de timpul celui de excludere, forma online, cyberbullying-ul. Pe toate palierele există un tipar pe care se repetă. Dacă un lucru se întâmplă o singură dată, da? Și acest bullying e formă încă din copilăria primară, când poate copiii între ei, dacă poartă ochelari, își spun arăgați cu 4 ochiuri. Asta că se întâmplă odată nu e nimic. Și noi am fost copii și noi am mai făcut poate anumite observații unii altora. Însă, dacă este în formă continuată și e intenționat, cu ideea de a face rău, acel copil este victimă de bullying. Copilul de care vă vorbeam este mai fragil, a crescut dintr-o dată mai mult în înălțime în vara trecută și el avea o formă filiformă, subțire, da? Însă ca și tipologie temperamentală era un introvert, ceea ce înseamnă că sunt tipare comportamentale, nu o să intru în amănunt, poate cu altă ocazie, da? Introverții, extroverții, extroverții sunt cei colerici, cei sanguinici, iar introverții avem pe tipologia de flegmatic și melancolic. Acest copil și temperamentele sunt înnăscute, să ne înțelegem, dacă ne ducem într-un spațiu de joacă, unde vom vedea copiii mici jucându-se până în 2-3 ani, vom vedea așa că unii sunt mai agresivi, poate cu ceilalți mai împing, alții sunt mai retrași, mai tăcuți, pentru că ei exprimă ceea ce în mod nativ, da, venim în lume.
Acest copil, atunci când i-am explicat formele de temperament, s-a făcut pace așa în sufletul lui, era pe la ședința 4, pentru că pe tot parcursul noi a trebuit să dezvolt și proiectul meu terapeutic era să odată să recapete încrederea în sine ca obiective terapeutice, să-și găsească metode de gestionare a emoțiilor, randamentul scăzuse foarte mult. Avea coleg care la un moment dat i-a tras pantalonii jos în clasă, care i-a aruncat lucrurile de pe bancă și spunea dirigintei, nu era auzit, nu era crezut, da? Apoi s-a dus acasă și a exprimat tatălui și tatăl i-a zis termină cu prostiile astea și el și-a dat seama că nu este ascultat de nimeni și nu are unde să-și exprime această durere. Bullying-ul la copii, pentru că da, îl vom întâlni și la adulți, e incredibil, pentru că acei copii care până la vârsta adultă poate nu au urmat un proces terapeutic neapărat de a înțelege ceea ce se întâmplă în universul lor interior, vor fi victimă mai departe și vor cădea pradă și adult fiind. Spuneam de formele verbale, sunt acele insulte, da? Cuvinte aruncate, forma fizică îl împinge pe copil, social este forma excluderii, adică nu te primim în grupul nostru. Acest copil nu avea niciun prieten de care vă vorbesc. Era mereu retras în spatele clasei și se afunda tot mai mult și mai mult în tăcerea lui, unde avea sentimentul de a nu-și mai dori chiar să trăiască. Mi-a mărturisit că a avut și astfel de gânduri suicidare și deja la evaluarea clinică era configurație depresiv-anxioasă. Atunci am fost nevoită să solicit întâlnire cu tatăl separat, cu mama, pentru că și tatăl exprima agresiune verbală, nu fizică asupra sa, dar în repetate rânduri. Și eu am pregătit aici să vă spun despre tipologiile astea parentale, care pot influența încă de timpuriu, pentru că stima de sine și încrederea în sine se clădesc în 1-7 ani. Noi toți venim, uitați așa, coala albă pe lumea asta și primii care scriu sunt părinții, apoi școala, apoi societatea. Și dacă în 1-7 ani copilul nu se simte suficient de încurajat, nu se simte conținut emoțional, el va dezvolta o stimă de sine scăzută și va fi cu ușurință victimă a bullying-ului. Ce puteți observa dumneavoastră, și mi-am propus așa să vă dau, cum arată copiii, da? Semne chiar fizice, ale copilului victimă. Copilul acesta, care e victima bullying-ului, se izolează. Are frica de școală. Așa cum spuneam, îi scade performanța, puterea de atenție, puterea de concentrare, iar noastră, ca părinți, cel mai adesea puteți să observați că poate acuză niște dureri. Mergeți cu el la medic și toate analizele ies perfect, da? Acea durere, acele dureri care aparent sunt fără cauză. Nu mai știu ce să fac copilul, m-am dus pe la toți medicii. Durerea este în câmpul emoțional, așa cum știu că dumneavoastră sunteți aici un grup de femei educate cumva în zona asta, pentru că nu-i așa, uleiurile esențiale pe care și eu le folosesc și le-am folosit, ne sunt sprijin în direcțiile astea. Însă uneori s-ar putea nu doar uleiurile esențiale să facă claritate la copil și să-i poată atenua toate aceste simptome, dacă, așa cum vă spuneam, undeva rana este mult înainte inscripționată, da, în câmpul emoțional al copilului. Și copilul acesta este un copil rușinos. Este un copil căruia este teamă mereu să se arate, să se exprime și trăiește un sentiment de neputință. Are, din cauza invalidării propriei imagini de sine, el va trăi sentimentul acela de neputință și dintr-o dată îl vedeți că se zice că nu mai pot să fac asta, nu mai pot să-mi pregătesc temele, are note evident scăzute, da, cum vă spuneam, puterea, concentrare, atenție. Și ca impact emoțional, exact cum vă spuneam, stima de sine este la pământ și dă semne de anxietate.
anxietate, depresie, retragere și prezintă, cum vă spuneam, cazul copilului risc suicidar. În relațiile, cum arată, o să vă prezint un pic și bullying-ul la adulți, pentru că, așa cum spuneam, copiii ăștia pot deveni victime sigure și când sunt adulți, pentru că ei sunt victima unor ironii constante ca adult. Și atunci vedem sarcasm, vedem din partea colegilor și tăcem, poate nu zicem nimic, e ok, minimalizez adesea, da? Dacă suntem victime adulte, ei, nu o să mă pun acum, a zis și el. Da? Însă, în egală măsură, în spațiile de lucru, adulții pot avea tendințe din nou la izolare. Acel comportament de la vârstă mică se preia și se duce cu el și la adult și e o excludere subtilă, însă la nivel psihologic, adultul trăiește o epuizare psihică permanentă. Are retragerea, însă în egală măsură el dezvoltă și acea secundar traumă relațională, da? De izolaționalism. Și se pune întrebarea atunci, de ce credeți că victimele bullyingului, da, suferă în tăcere? Chiar vă rog în chat să-mi puneți acum un răspuns. De ce credeți că aceste persoane, fie ele copii, cum ziceam, sau adulți, da, preferă și suferă în tăcere cel mai adesea? Haideți, suntem 12 persoane. Nu ne gândim noi că vor veni 12 răspunsuri, dar Valentina a deschis, văd, seria, da? Că oricum nu sunt înțeleasă. Foarte bun, da. Uh, Mai ales când ai trăit, pentru că nu sunt crezut, corect, teamă de judecată, excelent. Bun, da, Gianina Păcuraru zice, teamă de judecată, că nu voi fi crezut, corect, corect. Da? Chiar sunt interesată pentru că eu, printre multe altele, fac și studii, așa, individuală, pentru că o să fac și cu dumneavoastră, așa cum fac poate și la nivelul copiilor când merg. Am și o curiozitate și să văd cât de mare este flagelul ăsta și câte tentacule are caracatița asta. Ok? Rușine. Bine, mulțumim pentru răspunsurile pe care le-ați dat. Însă, haideți să vedem. Foarte, foarte bine ați punctat dumneavoastră aici. Însă spuneam că ce e important să observăm mai departe la copii și ce puteți face dumneavoastră ca mame, dacă copiii dumneavoastră observați că sunt în atare situații. În primul rând, ascultăm și validăm pe copiii noștri. Adică, ascultăm, da, sunt alături de tine, te cred, te înțeleg. Și puteți să-i spuneți foarte frumos, cu empatie și într-o îmbrățișare, că noi mamele până la urmă știm că îmbrățișarea vindecă. Nu e vina ta. Sunt sigur că ai făcut tot ce ai putut, da? Te-ai străduit să nu neapărat să fii pe plac, dar probabil n-ai vrut să deranjezi pe nimeni. Haide că o să vedem. Uite, o să merg cu tine la școală, o să discut și cu tata sau vedem cu cine, cu diriginta, în primul rând, pentru că e bine și recomandarea mea este să nu mergeți direct cu reproșuri, poate către părintele. Dacă dirigintele, care este cel direct sau învățătorul, da, în sarcina sa de a gestiona colectivul clasei, va găsi o soluție, presupunând că își cunoaște proprii elevi. Dacă vedeți că nu se rezolvă, atunci da, puteți merge la director, puteți cere mai sus și solicitați o întâlnire cu părinții, o confruntare. În egală măsură, eu recomand părinților să se implice în actul educațional, pentru că eu de anul acesta sunt în învățământ, serv sistemul.
Chiar am zis, mai în glumă, mai în serios, nu știu dacă de la anul îmi voi mai dori să rămân. Mi-am dorit să merg spre copii pentru că iubesc copiii și proiectul ăsta de psihoeducație în masă mi se pare unul mai mult decât necesar, pentru că nu avem niște noțiuni minime despre ceea ce înseamnă, cum vă ziceam, sănătatea mentală. Și atunci eu vă invit să vă implicați, pentru că actul educațional e de la catedră spre copiii dumneavoastră, dar în egală măsură noi așteptăm și feedback-ul, e și de acasă chiar în bănci și apoi vine către noi la catedră. Apoi colaborați cu alți adulți, întrebați copilul tău la ședințe cu părinții, s-a mai întâmplat, sau aduceți în discuție. Neapărat la ședința cu părinții dacă vedeți că discuția unul la unul cu diriginta și copilul continuă, da, să se plângă. Apoi să învățați să comunicați prin empatie cu copilul dumneavoastră, da? Uneori suntem foarte obosite, poate mult prea preocupate și avem tendința, lasă-mă cu prostiile astea ale tale, că am și eu atâtea. Aplicați-vă cu atenție, da? Pentru că traumele copilului, să știți că sunt nefericirile adultului. Și vă spun un psihoterapeut care lucrează cu adulți mai mult decât cu copii în cabinet. În principal lucrez cu adolescenți și cu adulți, da? Apoi, haideți să vedem um, acest bullying de care vedem și vă spun, este rezultanta unei anumite tipologii parentale și vreau neapărat să, chiar gândindu-mă ce vom dezbate aici, există acel părinte, da? Avem trei tipologii temperamentale ale unui părinte și comportamentale mai cu seamă. Părintele critic. Acel părinte care poate fiecare, dacă l-ați avut, nu pot să zic fiecare, să nu generalizăm, dar dacă l-ați avut în copilărie, cred că vă amintiți cum era. Este acel părinte care nu își încurajează copilul, care mereu are ceva de obiectat. Ai luat 8, dar de ce n-ai luat 9? Părintele critic este acela care are un comportament de a compara propriul copil cu alți copii și nimic, să știți, că nu micește stima de sine a unui copil decât să nu fie acceptat și validat și iubit fix așa cum este el. Poate și cu 6 și cu 7. Vă spun cu toată onestitatea și deschiderea, notele nu reprezintă știința, ca un om care vine în școli, da? Și notele nu reprezintă omul, le spun adesea și copiilor, voi sunteți mai mult decât notele acestea. Putem avea o zi proastă, însă indiferent cum ar fi copilul nostru, dacă are progres de la 6 la 7, bravo! Are nevoie să fie încurajat, nu criticat, pentru că doar așa putem să-l urcăm să ajungă la note de 8, 9 și 10, care, da, ne bucură sufletul ca părinte, dar nu garantează neapărat reușita, notele mari nu garantează reușita și succesul în viață. Și vin acum, o să ziceți, cum asta? Cum să spuneți așa ceva? Păi uitați că s-a efectuat un studiu la Universitatea din Oxford pe 10 absolvenți cu nota 10, care au terminat facultatea cu 10. Și ulterior, la 10 ani distanță, acei cercetători, urmărindu-i pe tot acest parcurs, au vrut să evalueze care este rata de succes și reușită personală raportată în a ceea ce se numește coeficient de viață bună. Câți credeți dumneavoastră că din cei 10 care au terminat cu 10, deci au luat startul în viață absolut de pe picior de egalitate, da? Cât credeți dumneavoastră că au avut succes, reușită și au putut să se declare ca o viață bună? Vă rog, scrieți-mi în chat. Câte persoane credeți? Ok, super, super răspuns. Cineva probabil știe și de cifra exactă, 2, dar vă apropiați extraordinar dacă chiar nu știți de acest studiu. Da, așa este. Doar 3 din cei 10 și atunci cercetătorii, foarte puțini, corect. Și cercetătorii și-au pus problema, păi, care este cauza? Și așa cum știm, dacă coeficientul de inteligență academică este cel care se raportează în mod direct, da, în evaluarea elevilor, am spune, în puterea lor de învățare, de memorare, în egală măsură eu vin și vă spun că cercetătorii au concluzionat faptul că este ceva mai presus de inteligență academică. Este acea inteligență emoțională.
Notată cu EQ, inteligența academică, știm că e notată cu EQ, da, indicele uh, de inteligență pe care îl facem adesea și îl scanăm și în rândul copiilor, dar și la adulți. Ce înseamnă dacă IQ-ul sau inteligența academică o putem antrena, însă nu atât de mult, pentru că are o componentă genetică, cât moștenim, cât primim de la părinți, antrenăm, desigur, mediul social și cultural, poate dezvolta acest indicator. Indicele și coeficientul de inteligență emoțională, acesta poate fi lucrat pe tot parcursul vieții. Și el va face mereu diferența. Ce înseamnă inteligența emoțională? Înseamnă să mă adaptez la mediu, acolo unde sunt. Înseamnă să observ oportunitățile, să fiu capabil să-mi gestionez nu doar propriile emoții, dar să fiu capabil să identific într-un mediu eventual atât oportunitățile cât și amenințările, poate. Ce vreau să spun cu asta? Revin la forma parentală. Părintele critic, prin acel comportament, spuneam, oricât de mult se străduiește copilul și copilul pe care l-am avut în terapie timp de 6 luni, lucrat săptămânal, că ulterior a ajuns să-și dorească să devină pilot și notele lui s-au îmbunătățit într-un mod absolut fantastic. Recunosc că am vorbit și cu diriginta și fiind în aceeași școală. Dacă părintele e suportiv și nu critic, spuneam, da, copilul va dezvolta o inteligență emoțională încă de mic și nu va cădea pradă ca victimă de bullying. Există acel părinte deopotrivă normativ, da? Sau autoritar. Am spune că ar fi ceva greșit sau un termen nu tot din sfera pozitivului când ești părinte autoritar. Nu, de fapt, ești un părinte normativ sau autoritar, ceea ce înseamnă că știi să pui granițe, adică ne educăm încă de mici copii, asta ai voie, asta nu, asta poți da în relațiile cu ceilalți copii, asta nu, și asta duce la o setare, dacă doriți, da? Exactă a jaloanelor între care acel copil se poate comporta în societate, în mediul familial, cu prietenii, ok? Și e cea mai sănătoasă formă de stil parental. Și mai este încă o formă care este cea mai păguboasă, o să spun eu acum, este acel stil de parental permisiv, dragile mele, Doamne. Adică copilul este îngăduit să facă orice, pentru că n-am timp să stau cu el, îi cumpăr de toate, iPhone, iau, nu știu, Adidas, Nike, tot ce vrea el, îi dau bani de buzunar, eu muncesc, mă străduiesc și am avut și un astfel de caz, Doamne, mă sacrific, plec de dimineață până seara, un adolescent adus de mama la reparat în cabinet, că eu plec de dimineața până seara și faceți ceva cu el, că nu mă mai înțeleg, mi l-a plasat așa din ușă. Ori să nu uităm, copiii sunt simptomul familiei, fie că ne place, fie că nu. De aceea am ținut să vă spun și de aceste modele comportamentale, pentru că, da, prima oară scriem noi părinții pe coala aia albă a copiilor noștri și forma asta de permisivitate dezvoltă din ei copiii și mulți, să știți că sunt bully. Ei sunt acei pătăuși, acei cărora li s-a permis orice, sau mai e un tip comportamental, dacă poate copilul dumneavoastră se poartă foarte bine acasă, dacă unul din părinți este critic, da? Că cel care a fost agresat, să știți că mai devreme sau mai târziu, noi ca și tipologie, tipar comportamental, vom agresiona. Mai devreme sau mai târziu. Iar acești copii agresori, de regulă ei înșiși au fost victime, v-am spus, în mediul familial. Și atunci e important să nu uităm să punem granițe. Care sunt actorii, cum îmi place mie să spun, și ne apropiem de finalul prezentării mele, care sunt actorii ce interesează această scenă a bullying-ului? Avem victima, da? Cel care este agresat, avem agresorul și avem și martorul, da? Sunt trei actori principali. Și aș vrea să vă întreb dintre dumneavoastră câți de aici
aș vrea să fac așa ca o statie. Câte dintre noi, da? Am fost victime ale bullying-ului. Vă rog să notați în chat cu un plus, dacă ați fost. Ok? Haideți, am nevoie de interacțiunea cu dumneavoastră pentru a vedea dacă și aici se verifică din nou statistica. Ok? Puteți spune un plus? Îmi pare rău dacă poate noțiunile astea prea teoretice v-au îndepărtat de aici, de lângă noi. Să sperăm că nu. Ok, indiferent cum ar fi, ce vreau să vă spun și este important, faptul că suntem o parte dintre noi victime de bullying, da? Suntem și mai puțini agresori, însă suntem o importantă, da, masă din populație martori. Interesant este atunci să vedem de ce rămân acești copii nou în tăcere, că mi-ați răspuns și dumneavoastră. Pentru că e rușinea de a fi slab, de a nu fi cotat slab, este nevoia de apartenență, de eu cu rămân, nu așa? Este teama de excludere, păi eu rămân fără prieteni. Cu cine? Ei, lasă că nu a fost așa de rău de data asta. Poate gândi un copil. Și apoi, într-adevăr, acești copii nu au, este lipsă de educație emoțională, cum vă spuneam, de asta v-am și explicat ce înseamnă, și a susținerii parentale. În egală măsură, dacă atâția martori, cred că urma să vă întreb câți dintre dumneavoastră ați fost martori de copii, ați observat pe stradă, poate, da? Am văzut pe altcineva care agresa și nu m-am băgat. Noi nu ne băgăm, nu așa? Că te teamă de a putea fi răniți. Um, Dragile mele doamne, vreau să vă spun că exact această tăcere, da? Bullying-ul a prosperat în această lume a indiferenței în care se pare că trăim astăzi, mai ales după pandemie, a proliferat și prosperat în tăcere, pentru că se hrănește cu tăcerea. Și noi care am fost martori, poate mai bine tac, de ce să mă bag, nu? Dar ia imaginați-vă că dacă suntem atâți de mulți, da? În triunghiul acesta dramatic, să-i spunem, victima, agresor și martor, noi suntem atâți de mulți martori. În scena principală e doar victima și agresorul. Și atunci cum ar fi dacă am luat atitudine noi toți ceilalți, da? Și copiii au fost foarte deschiși și-au înțeles în prezentările ce le-am făcut la clase. Cum ar fi dacă toți am luat atitudine? Cercul acesta de acțiune al agresorului s-ar reduce simțitor, însă indiferența ucide, poate și ucide. Um, pe, pe final, eu vă recomand să nu rămâneți martore, da? Să fim parte a acestui proces de vindecare a societății, pentru că, da, se pare că societatea nu doar românească, că am avut ocazia și am contact cu societăți din mai multe state, că de pe continentul nostru sau din altă parte, însă pandemia se face că ne-a izolat, dar ne-a și înstrăinat unii de ceilalți. Și atunci dacă luăm atitudine, da, eu ca mamă poate văd un copil că este agresat, mă duc și eu atitudine acolo. Ce se întâmplă cu voi, dragi copii? Da? E posibil și agresorul va avea întotdeauna o atitudine, în ce te bagi, nu te băga. Însă nu uitați că noi martorii putem schimba această imagine, scenă de groază pe care aș zice că iată avem neșansa anului de grație 2025 să o trăim și să nu hrănim cu tăcerea noastră. Pentru că poate bullying-ul, dacă la adulți uh, vine, da, și uitați că și asta vreau să amintesc. Și noi femeile putem fi victime a bullying-ului. Și haideți să vedem de unde, care sunt cauzele de putem cădea în această capcană. E pentru că nu ne recunoaștem propria valoare, poate fi odată.
Apoi, prin faptul că nu știm să setăm limite în raport cu ceilalți și asta ar fi ideal să învățăm și pe copiii noștri să spună nu, mai rănit, te rog să te oprești, să ia atitudine, da? Și să spună da când e da și nu când e nu, nu doar să facem pe plac altora. Apoi, să ieșiți din medii toxice. Poate la job, dacă e un șef mai compulsiv, care, nu știu, ne marginalizează rezultatele, ne minimalizează și observ că nu este cel mai potrivit mediu de creștere, personal îți recomand să te orientezi spre alte zări, dacă poate ți-ai cerut drepturile și nu le-ai primit. Apoi, ieșirea din medii toxic, dar și căutarea de sprijin. Atât sprijin terapeutic, cât și poate în terapie individuală sau terapie de grup. Pentru că nu e așa atunci când sunt mai multe persoane cu aceeași dinamică ca și mine, ceea ce facem și noi în cursurile de feminitate pe care le dezvolt paralel, și le-am luat ca pe omenire, vă spuneam, înțelegem că totul poate deveni mai simplu și mai ușor decât în singurătate, în înstrăinare și tăcere de una singură. Așa că bullying-ul se hrănește, mesajul meu de final este că bullying-ul se hrănește cu tăcerea și dați voce. Fiți vocea copiilor dumneavoastră pentru ca la un moment dat să putem eradica acest flagel. Este un vis frumos, dar măcar un început poate fi făcut începând chiar de astăzi și dumneavoastră sunteți parte prin participarea la întâlnirea asta. Atât am avut de spus. Mulțumesc și pentru atenție. Dacă aveți întrebări, poate, nu știu, cu drag. Bună seara, mulțumiri alese, Oana, pentru prezența ta. Bună seara, Și, Ana, o bucurie să te revăd. da, și pentru mine e o bucurie. Știu că ai început deja cursul de feminitate pe Aseară care am avut l-am prima întâlnire. parcurs. Da, da, da. Da, o experiență extraordinară pentru mine. Eu am parcurs 2 module cu tine și recomand tuturor, pentru că au pus așa bazele unei femei pe care îmi place să o construiesc după principiile care s-au despărțit de transgenerațional, care fac diferența și luciditatea și claritatea pe care mi-ai adus-o. Rămân pentru totdeauna recunoștință și în acest context și îți mulțumesc Eu îți pentru mulțumesc seara aceasta. pentru încrederea pe care mi-ați acordat-o și e o onoare și o bucurie să o văd. 3 din cursantele mele, ce femei Da, faine sunteți, unele erați și ați crescut atât de frumos. în Mă transformare continuă. Da, așa cu este. smerenie și recunoștință. Mulțumesc și eu fiecarei cliente care îmi trece pragul și nu știu, îmi vine să zic de ce ai recomandat, poate, cursul ăsta, că ai zis că de 2 ori. Ce te-a făcut să vii de 2 ori? Ce m-a făcut să vin de 2 ori? Păi, Pentru că am prima dată, cursantă care e a 3-a oară, aseară, mi s-a părut incredibil. Zic, bine, dai. da. Bine, oricum schimb mereu. Și atunci când citești o carte, deja a doua oară nivelul de conștiință este altul, înțelegerea este alta. O să dau exemplu, cea mai banală carte, care aparent banală, Micul Prinț, am citit-o încă din liceu, am recitit-o copiilor mei, lui Aian, acum 10 ani, eu recitesc lui Rafael acum și zic, oare eu am mai citit cartea asta, oare am trecut pe aici? Ok, ei, Sunt, te salut, dragule. Ne da, Iana. recunoaștem cunoștințe. Da, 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 sigur. Păi și Te Aian a salut fost și la eu. cursurile Oanei pentru adolescenți și a Ei, fost foarte atât cât plăcut, a putut. impresionat. Atât cât s-a Dar putut, mă da, bucur că a simțit nevoia să apară aici în cadru și să mă salut. absolut. Și Dacă eu te-a îl îmbrățișez. recunoscut, Da, mulțumim. ok. Da, și Super. Și în curs a fost la fel, nu? A doua oară s-a citit de da, fel. și va fi și a treia oară, fără dar și poate, doar că acum sunt într-un alt proiect și cumva n-am putut să mi le suprapun pentru că mi-am dat seama că de-a lungul timpului, făcând lucrurile una peste alta, unul peste altul, a fost prea mult. Și Da. atunci îmi dau voie să le fac la timpul potrivit. Noi te Vor așteptăm fi la alte Comănești. cursuri. Deci deja
Am Da, lansat da, un da. univers și la luna asta plină magică recomandăm și femeilor să se conecteze cu ele însele și să-și pună dorințe, poate să Tu lase oricum, obiceiuri. la cât de mult împărtășești pe grupul tău, noi suntem Deci, într-un curs am continuu. vorbit un pic de cursul Comunitatea de Femei, de dragul tău femeie. Da, Țin mereu nevoia de a contribui acolo pentru că, așa cum știi, eu nu mai am nicio femeie, mamă, bunică, mătușă. ne ai pe noi Dacă cu vreți. siguranță. Exact, pentru voi sunteți comunitatea mea de femei. Da, Simt să ofer acolo informații gratuite și cine va simți și va dori, va fi acolo la curent cu noile proiecte ce le am pe rol. Vă îmbrățișez Oana, tare! ai fost magică. Vreau să-ți mulțumesc din Oh, nou că este ai drăguț. fost alături de noi. Deci am avut pielea de găină pe tot parcursul prezentării tale, pentru că efectiv m-am regăsit Despre tine. în fiecare situație. Deci spuneai că vorbești despre mine și despre experiențele pe care le-am trăit eu. Deci, efectiv, piele de găină pe tot parcursul prezentării. Îți mulțumesc tare mult că ai fost alături de noi și că ai Eu împărtășit cu mulțumesc și noi astfel. cu drag și altă dată, în măsura în care vedeți timpul îmi va permite, dar chiar și așa m-am energizat venind deja alături de voi, după o dimineață la cabinet, o după amiază la școală și aici cu voi. Vă Ne-ai oferit îmbrățișez tare, informații extrem de valoroase și îți mulțumesc din nou că ai fost alături de noi. cu mult Ai drag, magică. seară minunată vă doresc și vouă și în familiile dumneavoastră, acolo unde sunteți tuturor. O să mă retrag acum. Seară mulțumim. frumoasă! Mulțumim tare mult. Numai bine! Mulțumim. Dragilor, încerc să-mi revin după această prezentare minunată a Oanei. Vreau să-i mulțumesc din nou, cred că am spus-o de vreo 10 ori, dar niciodată nu-i prea mult. Vreau să vă reamintesc că puteți completa formularul de obținere de mostre gratuite pe care îl voi lăsa în comentarii sau îl găsiți pe pagina evenimentului pe Facebook, doar pentru persoanele care nu au mai folosit produse doTERRA. Și eu vă dau o întâlnire și mâine seară cu testimoniale, printre care voi spune și experiența mea în ceea ce privește bullying-ul. Așadar, ne vedem mâine de la aceeași oră, tot aici pe Zoom.